Hristos a devenit capul bisericii după ce și-a dat viața pentru biserica sa, iar biserica, spune apostolul, a devenit trupul său. Așa și în familie, bărbatul devine capul familiei când este capabil să-și dea viața pentru soția sa, pentru familia sa. Și acest fel de iubire jertfelnică vă garantează că veți fi fericiți. Suntem fericiți în măsura în care dăruim. Când așteptăm doar iubirea de la celălalt, așteptăm să ne dea mereu, nu vom fi niciodată suficient de fericiți sau mulțumiți cu ceea ce primim, pentru că mereu dorim să primim mai mult. Dar dacă ne dăruim celuilalt, putem face aceasta fără sfârșit. Așadar, vă doresc să aveți acest fel de iubire jertfelnică pentru a fi fericiți în viața de familie. Iar la sfârșitul acestei slujbe, cu mâna pe Evanghelie și pe Sfânta Cruce, prin glasul meu, ați făgăduit înaintea lui Dumnezeu că dragostea aceasta va rămâne, că unirea aceasta din dragoste va rămâne până la mormânt curată, cinstită, dreaptă și neîntreruptă. Ați făcut un angajament al fidelității unia față de celălalt, care devine temelia vieții de familie. Vă doresc așadar să păstrați această făgăduință, să vă iubiți mereu, să fiți fericiți unul alături de celălalt, să vă bucurați unul de celălalt, ca această unire să rămână trainică până la sfârșitul vieții și până în veșnicie, iar nașii care vă stau de o parte și de cealaltă să vă călăuzească ca părinți sufletești, ca o familie creștină ce ați devenit acum în veci. Amin. Casa de piatră!